Nu numai că își omora victimele, ci le jupuia și le purta pielea ca pe o mască, povestea lui Ed Gein este un serial care nu a apărut de multă vreme pe Netflix și care m-a șocat profund. Is this okay? Faptul că a existat cineva care nu numai că își omora victimele, ci le jupuia și le purta pielea ca pe o mască, m-a făcut să mă întreb în ce lume trăim. Ed Gein a fost un criminal în serie care a șocat o lume întreagă cu atrocitățile pe care le-a făcut. El a fost crescut de o mamă fanatică, care vedea păcatul în orice și care îl învăța mereu că femeile sunt viclene și că trebuie să le evite cu orice preț. Îi spunea că ea e singura femeie care îl poate iubi. Recunosc că atunci când am văzut în ce mediu toxic a trăit, mi-a fost milă de la început, dar mila mi-a trecut rapid, imediat după ce am văzut de ce era capabil. Vreau să mai spun că actorul care îl interpretează a jucat atât de bine, încât de multe ori m-a făcut să uit faptul că e doar un actor și nu criminalul în serie. Te uimește pur și simplu cu fiecare gest, fiecare privire și mai ales cu tonul vocii, care este calm, stins, dar înfiorător. I helped catch a killer today. În rest, pe lângă faptul că serialul are multe scene scârboase și terifiante, trebuie să mai știți că se desfășoară pe mai multe planuri, așa că uneori este puțin greu de urmărit. Tu ai văzut serialul, videoclipul complet pe canalul meu de YouTube.